Bă! Cred că asta o să ne stropească. Care s-a băgat acolo și trage pârțul? 3618. De ce? S-a băgat vreunul și trage pârțul. Cât are? Cât au de ce? O bău, o mâncat unul fasole și s-a băgat acolo. Un fusole. Oare frige? Uite l-am place. Cine-a scuipat, mă? Gabăr. Oare frige? Ia fete, fie. Ce mai face ăla? Mai fă o dată. Încă. Te rog frumos, încă o dată. Și încă una. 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 Una pentru mine. Una pentru Vlad. Una pentru Flavius. Una pentru Tibi. Una pentru Nicola. Pentru Vale. Pentru Paula. Două pentru mine. Două pentru Remus. Hai că Da. Ce faci, Tibi? N-ai curaj să băgi acolo, Tibi. Dar nu poți faci baie? Che noroi. Așa o să. Nervos. Asta o fi calde. Dar nu, că au zis că mai tare de atâta nu face. În perioada de iarnă. Stai să bag mâna. Nu, băi, rece. Andreea Floria.